Salutare, eu sunt David. În parcul acela, nu știu dacă îl vedeți, acolo stăteam cu prietenii mei și filmam. Dar ei râdea de mine că am puțini abonați. După aia mi-am luat un prieten și am început să filmăm pentru YouTube. El n-are canal, că vi vedeam în descriere, dar n-are. Aveam încă un cont care s-a adus pe apa sâmbetei. Aveam abonați mai mulți decât pe contul ăsta, dar ce să facem, asta e viața. Și am început din nou să mă iau după un băiat care îl cunosc ca să fac și eu YouTube, pentru că îmi place YouTube-ul. Să nu stau și să mă uit la el cum filmează, am vrut și eu să filmez pentru YouTube. Cam aici o să oprim. Pa!